Foarte inteligentă ești. Să mă filmezi și pe mine, să-i tu care... Mama, uite acolo, de tata. Tata. Mami. Ce mămâță, mămâțulică, mica mea ștrufiță? Olică. Mulțumesc, iubita mea. Dă-mi ăla. Ia, mama. Iubita mea. Te-i dăm lui tati acum. Hai să-i dăm tati. Tati, tine-te și tu, tati, după el. Cine-i mâță mică? Cine-i o ștrufică? Bravo, mâță, bravo! Bravo, iubita! Bravo, iubita mea! Bravo! Ei, mâțo! Hehe! Bravo, Ana! Ușor. Buf! Cine a făcut buf? Bravo, mămâță, mă, bravo! Poc! Buf! Știu! Buf! Oh. Bravo! Cine râde mai frumos, Ana? Cine râde la noi? Ana râde frumos? Fii atent, da? Bravo! Bravo! Bravo, păpușe, bravo! Buf! Bravo, mami! Buf! Făcut și buf până la urmă. Mă făcut și buf. Mă, cine te-a învățat, mă, să te strâmbi așa? Iubire, ia, ca să mă prind și pe mine. Să avem amintiri amândoi. Hai, ia, că acum e în formă maximă, să vă distra maxim. Cine-i mami acolo frumoaselor? Uite că nu mai am baterie, iubire. Știu. Hai la mama! Hai la mami, hai, lasă! Pune pe tine pe YouTube diseară. E, da, cum să pui copilul pe YouTube? Bravo, mâțu, bravo! Bravo, iubita, bravo! Ana! Ana!